Ce construiești astăzi poate deveni destinul tău pentru următorii ani. 6 iunie 2026 vine cu o vibrație extrem de puternică. 6 plus 6 plus 2 plus 0 plus 2 plus 6 egal 22 egal 4. Așa v-am spus și cum se calculează numărul de destin pentru cei care încă nu știți. Nu este o zi obișnuită, este una dintre acele zile în care universul nu mai acceptă improvizații, iluzii sau amânări. Fiindcă da, 22 este maestrul constructor, 4 este materia, structura, legea, ordinea, instituția și stabilitatea. Iar astăzi, cum știm, avem portalul 6-6 care amplifică relațiile, familia, iubirea, karma relațională, contractele sufletești, dar și adevărul emoțional. Astăzi nu mai merge cu lasă că vedem noi. Tot ce este fals începe să crape. Dacă a crăpat deja, crapă și mai tare. Tot ce este autentic caută să se așeze acum pe baze solide. Runele extrase astăzi, Fehu, Ghebo și Vird. Fehu, bani, resurse, prosperitate, dar și frica de pierdere. Ghebo, parteneriat, schimb energetic, daruri karmice. Vird, destinul necunoscut, intervenția divinului. Cardurile pe care le-am tras astăzi de portal 6-6 din Energii Portale Aktivierungskarten au sărit 2 carduri, da? Heiliger Gral, Sfântul Gral, căutarea adevărului spiritual autentic, Aktivierung des dritten Auges, activarea celui de-al 3-lea ochi. Nici nu se putea mai bine. Din The Starseed Oracle Cards a ieșit The Great Severing, tăieri karmice și desprinderi inevitabile. Iar Cosmos Oracle Cards astăzi ne dă ghidare prin cardul Potentiality. Viitorul nu este încă fixat, omenirea se află într-un punct critic. Un fel de Vird de la rune. Nu uitați, la sfârșit avem secțiunea cu răspunsul din Cartea Răspunsurilor și mesaje de la îngerași, Angel Connections și Angel Therapy Oracle Cards. Bună, bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit la numerologia zilei de 6 iunie 2026, portalul 6-6 și energia 22-4, o zi intensă și cu impact major în viețile noastre. Energia generală a zilei este puțin obositoare, da? Mulți oameni se vor plânge de tensiuni în relații, revelații bruște, oboseală energetică, vise intense, nevoie de izolare și senzația că ceva mare se pregătește. 22-4 ne aduce reorganizare, restructurare, schimbări instituționale. Ne gândim în România un nou guvern sau vom afla răspunsul. Prăbușirea unor sisteme vechi, încercarea de a crea noi structuri de putere. O zi excelentă pentru ordine în casă, doar e sâmbătă, da? Puțină ordine. Semnarea unor acte importante, planuri pe termen lung, vindecare relațională, meditație, construcție profesională. Nu este bună această zi pentru impulsivitate și certuri, manipulare, jocuri de putere și promisiuni false. Pentru relațiile de cuplu, vibrația portalului 6-6 ne arată că relațiile intră sub lupă karmică. Multe cupluri vor realiza că trag singure relația, că oferă mai mult decât primesc, că există dependențe emoționale, că iubirea fără respect nu mai funcționează. Ghebo ne vorbește despre reciprocitate. Unde există dezechilibru energetic, logic, vor apărea certuri, distanțare și se vor spune adevăruri incomode. Pentru cuplurile autentice, ziua poate aduce reconectare profundă, discuții mature, planuri serioase și apropiere sufletească. Portalul 6-6 favorizează sufletele pereche, conexiunile karmice pozitive, vindecarea relațiilor de familie. Trecem la analiza sociopolitică și energetică. Astăzi luăm în vizor România și mai la sfârșit lumea. În vibrația 22-4 vedem clar tema controlului, a instituțiilor, a guvernului,
a restructurărilor de putere. În România, discuțiile privind posibilitatea desemnării lui Eugen Tomac într-o formulă de guvern care se încearcă a fi percepută de către populație drept tehnocrată, deși Eugen Tomac, până cu câteva ore înainte de numire, era afiliat unui partid neparlamentar, care nu a reușit la parlamentare să obțină nici măcar pragul electoral, dar este europarlamentar provenind dintr-o listă comună cu cei de la USR, care numai tehnocrați nu sunt. Este o alegere și o nominalizare forțată energetic și nu numai, reflectă exact vibrația zilei, încercarea de a stabiliza rapid o structură politică fragilă, dar nu știm dacă pe baze solide momentan. Numerologic, Tomac poartă o vibrație de luptător ideologic și reformator, dar 22-4 cere legitimitate și fundație solidă. Nu ajută foarte mult nici faptul că s-a născut într-o regiune cu adevărat istorică pentru români, dar cu cetățenie ucraineană la momentul respectiv. Așa că multă lume percepe că rușii, prin numirea lui Tomac, chiar au venit rușii. Ne-am și predat. Nu e părerea mea, părerea publicului este că se încearcă o manipulare de către servicii prin a ni se impune ceva care este exact contrar la ceea ce noi luptăm. Se vede în mod clar și din mass media și din rețelele de socializare o tensiune foarte mare între populație și clasa politică, frică economică, presiune externă, dorința accelerată de reorganizare administrativă. Șansele unui guvern tehnocrat condus de Tomac în această vibrație și dacă ar fi să fie votat, deși șanse reale sunt cam de 40% maxim, mă refer la șanse din punct de vedere energetic, dar nu se știe niciodată ce se întâmplă în spatele ușilor închise, ce negocieri și ce promisiuni se fac de toate părțile. Cum am spus, a ieșit Virt și Potentiality, da? Acest guvern, în ideea că va fi totuși instalat în cele din urmă, va avea o soartă temporară pe un termen destul de scurt, va avea dificultăți majore de stabilitate dacă nu obține rapid susținere reală, atât parlamentară cât și populară. Energia 22/4 favorizează instalarea unor guverne de criză, măsuri dure, restructurări fiscale, reforme administrative, control economic mai strict. După ce a trecut Bolojan cu tăieri și strangulări, nu știm Tomac de ce ar putea să ne mai strângă. Deja foarte multe sindicate sunt în stradă și mă refer în special la sănătate, administrație publică și nu numai, chiar și în domeniul justiției. Pe termen mediu, România intră într-o perioadă de reașezare instituțională. Nu știm dacă vom avea guvern de vară tot cu Bolojan sau guvern de criză cu Tomac. Vedem ce se negociază. Populația, cu toate variantele pe masă, indiferent că rămâne Bolojan, soluția de vară sau soluția de criză Tomac, românii sunt tot mai critici și mai greu de manipulat emoțional și mulți oameni vor căuta independență financiară și profesională. La nivel global, nu doar în România, prin prisma ce se întâmplă cu războiul din Iran, Ucraina, în Europa și nu numai, s-a accentuat și se accentuează tot mai mult polarizarea, apar alianțe surprinzătoare, economia mondială intră într-o fază de reconstrucție lentă, iar sistemele vechi pierd putere treptat. Bird arată însă că multe informații sunt încă ascunse publicului. Pe de altă parte, ce se știe momentan că în secret Germania repară Nord Stream 2, pentru că, nu-i așa, datorită sabotajului ucrainean și a restricțiilor impuse de la Bruxelles, Germania, motorul economic al Europei, este la un pas de colaps economic. Singura soluție
recuperarea energiei ieftine. Trecem la previziuni pentru fiecare număr de destin. Destin 1, ai o zi de leadership și decizii importante. Nu mai poți aștepta validare de la ceilalți. În iubire, ori conduci relații amaturi, ori apar conflicte de ego. Mesaj special, curajul tău deschide drumuri și pentru alții. Cristalul zilei azi, un ochi de tigru. Destin 2, hipersensibilitate emoțională, simți energiile tuturor. Ai nevoie de limite clare, nu încerca să salvezi pe toată lumea. În cuplu pot apărea discuții despre nevoi emoționale ignorate. Mesaj, blândețea nu înseamnă sacrificiu total. Cristal, piatra lunii. Destin 3, o zi în care creativitatea ta explodează, portalul 6-6 îți activează exprimarea autentică, este o zi excelentă pentru filmări, artă, muzică, social media, marketing, în iubire, flirt și magnetism crescut. Mesaj, vocea ta poate vindeca oameni. Cristal, citrin. Destin 4, tu rezonezi puternic cu energia 22-4, cum altfel tu azi construiești viitorul în relații. Nu mai accepti superficialitate și tot ce faci practic astăzi contează enorm. Mesaj, disciplina devine superputerea ta. Cristalul zilei, hematit. E foarte bun și pentru claritate, mai ales că faci planuri și trebuie să faci studiu de fezabilitate ca să știi ce resurse materiale, financiare, umane și de orice altfel mai sunt necesare pentru proiectul tău. Destin 5, azi o zi cu neliniște, dorință de evadare și schimbare, ai nevoie de libertate, dar și de stabilitate emoțională. Un conflict interior foarte puternic. În cuplu, mare atenție la impulsivitate și replici tăioase. Mesaj, nu confunda libertatea cu fuga. Cristalul zilei, turcoaz. Destin 6, portalul te lovește direct. Teme, familie, relații, copii, responsabilitate, vindecare emoțională. Poți avea revelații puternice despre oameni apropiați. Mesaj, iubirea adevărată nu cere să te anulezi. Cristalul zilei, un cuarț roz. Pentru destin 7, o zi spirituală și profund intuitivă. Mulți cu destin 7 vor avea vise, sincronicități, semne, dar mai ales claritate mentală, ideală zi pentru meditație, studiu și retragere, cum altfel, toată ziua te retragi. Mesaj, intuiția ta știe deja răspunsul. Cristalul meditează cu un ametist. Destin 8, financiar și profesional, apar mișcări importante. Fehu îți activează domeniul banilor, contractele, negocierile și tot ce înseamnă oportunități materiale. Dar mare grijă, evită controlul excesiv. Cum se spune, puterea reală nu are nevoie să domine. Cristalul zilei încearcă pirită. Destin 9, azi nu mai este doar despre închiderile karmice, destinul nou primește o energie de mentorat și influență colectivă. Mulți oameni cu destin nou pot inspira alți oameni, pot să devină ghizi dacă nu sunt deja, să înceapă proiecte umanitare și să aibă mai multă vizibilitate publică. În relații, vindecarea vine prin sinceritate. Mesajul zilei, experiențele tale devin o lumină pentru ceilalți. Cristal, lapis lazuli. Numerele maestre, destin 11, cum știm, un canal intuitiv extrem de deschis. Ai mare grijă la suprastimulare, la anxietate și oboseală energetică. Mesaj, nu ignora ceea ce sufletul îți șoptește. Cristalul zilei, selenit. Destin 22, tu ești în centrul portalului, o zi extrem de importantă din punct de vedere karmic. Poți pune fundația unui proiect uriaș sau poți realiza că ai construit pe niște baze greșite. Mesaj, ai venit să construiești, nu să te micșorezi. Cristalul zilei încearcă un obsidian negru. Destin 33, vindecătorul spiritual al zodiacului numerologic, să zicem așa. Astăzi oamenii vor veni către tine pentru sfaturi, alinare și claritate, dar încearcă să nu absorbi toate problemele lor.
Mesajul zilei, compasiunea are nevoie și ea de niște limite. Cristalul zilei, pentru tine, Angelit. Culorile zilei, astăzi, alb sidefat, auriu, verde smarald și albastru regal. Cristalele și talismanele zilei, cristale, quartz roz, selenit, ametist, hematit și pirită, catalismane, o cheie, trifoiul cu 4 foi, rune gravate, simboluri sacre, geometrice. Cei care doriți bani, runa fehu, de ce nu, chiar și ghebo. Frecvențele recomandate astăzi, 528 Hz, vindecare și armonizare, 741 Hz, claritate mentală, 963 Hz, conexiune spirituală. Sunete binaurale pentru chakra inimii și al treilea ochi. Florile zilei, trandafir, bujor, iasomie, floare de tei, tot e sezon. Playlistul zilei, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream, Enya cu Only Time, Hans Zimmer cu Time, Aurora cu Runaway, Vardruna cu Hellwegen, Gregorian cu Moment of Peace, Ludovico Einaudi cu Experience. Activități recomandate astăzi, ordine în casă, ritualuri energetice, sport moderat, yoga, pilates, înot, plimbări în natură, exerciții pentru coloană și inimă, journaling și meditație pe chakra inimii. Evitați excesele, conflictele și supra-solicitarea. Mudra recomandată, Hakini Mudra, mudra activării mentale și a celui de-al treilea ochi. Cum se face? V-am arătat zilele trecute, se unesc vârfurile tuturor degetelor, palmele rămân separate, respiri lent și privești ușor în sus, nu de sus. Beneficii, claritate, concentrare, activare intuitivă, echilibru emoțional. Portalul 6-6 nu vine să distrugă oameni, vine să distrugă iluzii, iar uneori adevărul este primul pas către vindecare. Astăzi întrebați-vă în mod sincer și onest ce construiesc, cu cine merg mai departe, ce parte din viața mea are o fundație reală. Pentru că energia 22.4 nu mai susține improvizația, ci doar ceea ce poate rezista în timp. Pregătiți-vă acum întrebările pentru îngeri și pentru cartea răspunsurilor, pentru că astăzi vă puteți primi semnele mai clar decât de obicei. Bun, suntem pregătiți să punem întrebarea. Don't waste your time. Nu-ți irosi timpul. Deci, faceți planuri realiste, nu pierdeți timpul cu visare și cu alergat după cai verzi pe pereți. Bun. Trecem la mesajele îngerilor prin o zi atât de puternică și un portal. De obicei încercăm să vindecăm ceva, așa că am ales Angel Therapy Oracle Cards de la doamna Doreen Virtue. Ce doresc să ne spună îngerii de terapie, ce avem de vindecat astăzi pentru a ne fi mai bine în viitor. Listen to your intuitive feelings. Deci ce spuneam mai devreme, să ne ascultăm intuiția și este o zi în care ni se deschide al treilea ochi. Nu se putea mai bine. Your body is receiving accurate messages from the divine. Corpul tău primește mesaje curate direct de la divinitate. Bun. Perfect. Trecem la Angel Communications. Sunt carduri cu mesaje, pur și simplu mesaje de la îngerași. Să vedem ce vor să ne spună în mod special aceste carduri cu mesaje. Ce trebuie să știm noi astăzi? Wow! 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 Cu muzică! The angels have so many ways to communicate with you. When the same song keeps recurring throughout your day, there's a reason. Listen carefully. Este posibil ca fiecare dintre noi astăzi să audă sau să-și amintească un refren, o melodie și să fim atenți probabil la tonul, la muzicalitatea și la versurile acelui cântec, fiindcă este un mesaj ascuns de îngeri
pentru fiecare dintre noi. O zi frumoasă în continuare, nu uitați să vă uitați și în primul comentariu pentru noutăți, atât pe site cât și la ofertele școlii de vară și să ne revedem și să ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.